Înainte să mă apuc de TikTok, am căutat pe YouTube cum să devii popular pe TikTok. Și am fost dezamăgit de ce am găsit. O groază de videouri de la o groază de creatori de conținut pe TikTok care vin și ne spun că dacă respectăm niște algoritmi, vom ajunge popular pe TikTok. Am văzut că foarte multă lume are o percepție proastă legată de videourile cum să. Pentru că mulți dintre ei fac ce zic creatorul, dar nu reușesc. Deci asta vreau să zic, nu vă gândiți că la sfârșitul videoului ăsta veți merge pe TikTok și veți începe să postați și veți ajunge populari. Nu! Eu doar vă spun ce am realizat în 9 luni de când fac TikTok. Și poate o să vă ajute și pe voi. Pentru că n-am avut un base a ceea ce înseamnă TikTok atunci când am început. Pe parcurs mi-am dat seama de câteva chestii destul de importante care mi-au urcat canalul, pagina de TikTok la un număr destul de ok, să zic eu, de urmăritori. Sunt destul de mulțumit pentru că creștem de la zi la zi, cresc pagina de la zi la zi și chestia asta nu poate decât să mă bucure. Pe care asta vreau să și mulțumesc celor care ați venit la video ăsta de pe TikTok. Thank you. Și celor care m-ați găsit pe YouTube. Eu sunt Eugen, iar în video de astăzi vreau să vă prezint evoluția paginii mele pe TikTok în ultimele 9 luni. Multă lume mă știe după băiatul care face referințe la România în jocurile video. O chestie care cred eu că e foarte importantă pe TikTok e ca lumea să te recunoască după ceva. Ok, există foarte multe pagini care nu fac nimic, doar fac react-uri la videouri și au ajuns populare. Ceea ce e foarte important e să creezi o comunitate. Degeaba ai urmăritori dacă n-ai o comunitate. O comunitate te ajută foarte mult. Pentru că sunt persoanele care la fiecare video nou publicat de tine vor veni și te vor susține. Pentru că persoanele alea au interese comune cu tine și atunci e normal să-ți urmărească conținutul legat de interesele lor. O chestie importantă e să găsești un anumit conținut care vrei să-l postezi pe pagina ta. Pentru că mai încolo, dacă vrei să schimbi conținutul de pe pagina ta, comunitatea ta nu te va mai urmări. De exemplu, o să zic că vrei să tu faci content despre mașini și la un moment dat te plictisești de chestia asta și vrei să faci content legat de jocuri video. Atunci oamenii care te urmăresc pentru mașini vor spune de ce îl urmăresc pe ăsta? Sau de ce s-a bătut de la ideea de bază a canalului? Pentru că eu pentru asta i-am dat follow. Vreau să vă spun că TikTok e o platformă pe care din nimic poți crește super easy. Adică un clip random poate strânge milioane de vizualizări și mii de like-uri din nimic. Și există două tipuri de persoane, de creatori de conținut. Persoanele care publică un clip și, ok, clipul ăla a explodat și a ajuns super viral. Și există persoane care postează multe clipuri și n-ajung virale. Într-un sfârșit, sau la linia de finish, părerea mea e că vor ajunge la fel. Pentru că persoana care a publicat clipul ăla și a ajuns super viral, o să mai publice 10 clipuri și nu o să mai ajungă virale. Iar persoana care a publicat 10 clipuri și nu a ajuns viral, la un moment dat își va forma o comunitate și comunitatea aia îl va ajuta să crească. Și va ajunge la cifrele care le-a avut și persoana care a ajuns viral dintr-o dată. Vedeți voi, foarte multă lume vine și spune că bă, am pus un clip, eu pun un clip pe săptămână pe TikTok și nu ajung viral sau nu ajung la cifrele care mi le doresc. Ok, eu public 3-4 clipuri pe zi și lucrez la acele clipuri undeva la 2 ore în fiecare zi. De vreo 3 luni încoace public 3-4 clipuri pe zi. Că abia în ultima lună, să zic, în ultima lună jumătate, să zic, să cresc exponențial și să ajung la 100.000 de vizualizări pe zi și undeva la 3 milioane de vizualizări pe lună. Poate să vadă video ăsta 1000 de persoane. Nu pot să garantez succesul la 1000 de persoane. It's up to you. Chestia e că nu trebuie să vă lăsați influențați de cifrele altora. Pentru că cifrele astea au ajuns să
să ne influențeze viața foarte mult. Adică eu public o poză pe Instagram și strâng 200 de like-uri și altcineva publică o poză pe Instagram și strânge 10.000 de like-uri. Și eu îmi formez o percepție că acea persoană, datorită numărului de like-uri care le strânge, e cineva. Păi nu e nimeni. Și vedeți, mai multă lume, când caracterizează pe cineva, caracterizează după numărul de urmăritori. Adică, bă, eu fac cum zice ăla și s-a ajuns la chestia că părerea celui care are 100.000 de urmăritori contează mult mai mult în raport cu părerea ăluia care are doar 10.000 de urmăritori. E foarte greu în mediul online să găsești persoanele care chiar zic ceva. Pentru că în mediul online oricine poate posta orice. Vedeți voi, aici intră foarte bine chestia că nu tot ce zboară se mănâncă. Chestia asta contează și în raport cu ce-ți place ție, cu preferințele care le ai tu. Dar hai să nu deviem de la subiect. Chestia era ca vizualizările, ca cifrele, să nu vă influențeze pe voi, viitorii creatori de conținut online. Voi trebuie să gândiți în felul următor. Fac 2 videouri, iar din alea 2 videouri, unul va face 5.000 de vizualizări, iar celălalt va face 50.000 de vizualizări. Chestia asta nu trebuie să vă influențeze pe voi. Pe voi trebuie, ce trebuie cu adevărat să vă intereseze pe voi este ce spui în videourile alea. Trebuie să vă intereseze conținutul care îl faceți, nu cifrele reieșite din videoul publicat. Pentru că cifrele alea, la un moment dat, vă vor fi favorabile. De asta eu cred în muncă și nu în algoritmi. Algoritmii sunt niște factori care, da, te ajută. De fiecare dată când se schimbă algoritmii pe YouTube, pe TikTok, trebuie să-i citești și să afli în ce sferă te poți juca cu conținutul care îl faci. Ce poți să spui, ce nu poți să spui, ce ar vrea TikTok să spui, ce ar vrea YouTube să spui. E important să știi, dar nu crede că chestia asta te va ajuta pe tine. Pe tine singura chestie care te poate ajuta e munca. Niște algoritmi niciodată nu o să te facă popular. Ok, i-ai învățat. Știi algoritmii. Pe lângă că se vor schimba peste o lună, tu, nefăcând nimic, de ce îți pasă de algoritmii aia? Vă spun să vă axați foarte mult pe ce conținut faceți voi, din pricina faptului că se poate ca conținutul vostru să ajungă viral, iar tu să fii rușinat de ceea ce ai postat. Și ca să eviți chestia asta e foarte ușor. Trebuie să faci ceea ce îți place în mediul online. Chestia aia, vă spun, la un moment dat îți vei forma o comunitate care împărtășește aceleași idei, aceleași principii cu tine. Și fă chestia asta în mod natural. Nu încerca zero to hero in one day, înțelegi? Pentru că nu funcționează așa lucrurile. Trebuie să înțelegi ideea că ca să ajungi popular sau ca să ajungi viral, trebuie să muncești. La fel cum muncești la un job, să fii promovat, așa muncești și mediul online, să fii promovat, să ajungi mai sus. E simplu. O gândire pozitivă poate să te ajute mai mult decât orice altceva. Iar din video-ul ăsta, cu asta vreau să vă las. Vreau să vă las cu faptul că, având o gândire pozitivă, având o percepție pozitivă asupra a ceea ce vrei să faci, te poate ajuta mult mai mult decât niște algoritmi. Asta e ideea videoului. Algoritmii vă sunt prezentați în orice alte videouri despre cum să devii popular pe TikTok. În video ăsta eu vă spun că nu algoritmii sunt cei care contează atât de mult, ci munca. Trebuie să muncești foarte, foarte mult pentru a ajunge unde îți dorești tu. Nu știu unde îți dorești tu să ajungi.
Nu știu ce vrei să faci tu în mediul online. Dar trebuie dinainte să te apuci să-ți asumi că drumul ăla nu va fi clădit pe nimic altceva decât pe muncă. V-am spus. Am ajuns în 9 luni la 34.000 de urmăritori și aproape 1 milion de like-uri pe TikTok. Ceea ce nu e un lucru mare pentru altcineva, dar pentru mine e, pentru că am ajuns pe ideile mele. Ceea ce vreau să vă spun e că în procesul ăsta de a deveni o persoană în mediul online, trebuie să vă simțiți bine, să fiți mândri de ceea ce faceți și să munciți foarte mult pentru ceea ce vă doriți. Have fun! Pentru că despre asta e viața, nu e despre... Nu suntem niște roboți care să urmărească ceva. Adică, ok, avem un scop care îl urmăm în sfârșit. Dar în procesul ăla de a ajunge la ceea ce ne dorim, nu suntem ca o aplicație pe PC care se instalează și până se instalează doar așteptăm. În procesul ăsta de a ajunge unde ne dorim, întâmpinăm foarte multe chestii. Și dacă tu nu pui accent pe chestiile alea, o să ajungi să-ți dai seama că efectiv n-ai făcut nimic. Nu vreau să fac video ăsta foarte lung, am vrut doar să vă spun părerea mea despre ce trebuie să faci pentru a deveni viral în mediul online. Pentru că am căutat pe YouTube chestia asta și n-am găsit nimic asemănător cu felul în care gândesc eu. Și am zis că poate, de ce nu, din 1000 de persoane cât văd video ăsta, poate ajut pe 2 persoane să ajungă unde își doresc. Ok, așa ca un outro, eu sunt Eugen, iar pentru persoanele care au rămas până aici, vă mulțumesc foarte mult. Sper să ajungeți unde vă doriți. Sper să vă îndepliniți planurile și visele care le aveți. Și nu mai pierdeți timpul și mergeți și munciți pentru ceea ce vă doriți să ajungeți. Și vreau să vă mai spun că o chestie care m-a ajutat foarte mult să fac video ăsta e că am vorbit ce simt. N-am citit de pe foaie și chestia asta contează mult. Pentru că, ok, tu îmi prezinți niște chestii, dar I don't feel it. So if I don't feel it, I don't do it. Despre asta sunt eu, înțelegeți? Dar nu vă mai țin și vă salut și vă iubesc pe toți.